Normal că ești deodată ce staționezi. Nu poți să-i faci, oferta e pe ușă la mașină, da? La 1,39, 1,40, 1,78, 3,50 cea mai mare. Deci mai mare 3,50 nu poate să fie. Asta e legea taxiului. Cred că genul ăsta de oameni care sunt marginalizați de către societate sau care sunt considerați ăștia cei mai de jos, cum ar fi taximetriștii, că toți avem o părere din asta mai preconcepută la adresa taximetriștilor, că sunt needucați, că sunt grobieni, că sunt etc. Au foarte multe povești de spus, pentru că ei întâlnesc o mare categorie de oameni în fiecare zi și discută și au foarte multe povești de spus despre toți oamenii pe care îi văd în taxiu. Iar cu deținuții a fost interesant pentru că am reușit să le aflu și lor povestea și că nu toți sunt chiar... Eu aveam o părere foarte preconcepută despre deținuți, că ar fi tot așa niște oameni needucați, niște grobieni, însă mi s-a dovedit, cu toate că ce au făcut a fost oribil, sau unii au avut crime, alții au furat, asta nu contează, au reușit să-mi înlăture, cum să zic, imaginea asta pe care am avut-o despre ei. Și cred că ăștia care sunt de la marginea societății au mai multe de spus decât ăștia care sunt în frunte, ca să zic așa. În anul întâi ne s-a pus să facem un portret, am avut o tentativă de portret eșuată și mai aveam 2 săptămâni până să fac filmul. Și le-am arătat la clasă, toată lumea a căzut de acord că nu e ceea ce trebuie și profesorii au zis la fel și eu am vrut să abandonez, am zis, domne, asta e, îl primesc pe ăsta, mi-e o notă pe care mi-au, dar eu nu mai pot să mă mai supun la un astfel nivel de stres, pentru că eram și anul întâi. Și dânsii mi-au spus, bă, nu, hai, continuă, încearcă să găsești altceva. Și mergând des cu taxiul, mi s-a părut interesant așa să vorbesc, să intru în discuție cu fiecare și într-o zi m-am dus, aveam camera la mine și într-o zi m-am dus, am intrat într-un taxiu la întâmplare și am intrat în vorbă cu omul ăsta, i-am un număr de telefon și după l-am contactat, i-am explicat despre ce e vorba și omul a căzut de acord. Și la sfârșitul filmărilor am aflat că e și unchiul meu. Am stat 2 săptămâni cu el în taxiu în fiecare zi, la început îi plăteam cursele, că eram acolo ca o umbră, dar după a văzut că, că sunt student și că posibilitățile financiare de a plăti în fiecare zi toate cursele ar fi fost foarte mari și m-a lăsat fără să plătesc. Și vorbind cu el, eu sunt din Slobozia și m-a întrebat că, da, tu de unde ești? Da, sunt din Slobozia. Că și bunicii mei sunt de acolo. Da, că și de-ai mei sunt de acolo. Da, auzi, tu ești alocutare? Da, sunt alocutare. Unchiule, nepotule. A fost o chestie de genul ăsta. Și în continuare ținem legătura și e foarte ok. Inițial am venit cu gândul că, gata, intru la ăsta în taxiu și o să-mi spună tot soiul de povești, tot amuzante cu soiul de oameni și așa. Pe lângă astea, pe care am ales să nu includ atât de multe din ele, mi s-a părut interesant evoluția lui de la început, cum vorbea, față de sfârșit, că la final ne-a chemat la el acasă, am cunoscut-o și pe soția lui. Eu inițial vreau să arăt cam o zi din viața unui taximetrist, cam cu ce se confruntă el zilnic, cam oamenii pe care îi vede, peisajele, în fine. Dar structura asta a fost dată și de către montorul pe care l-am avut, amândoi am lucrat la chestia asta. Am vrut oarecum cumva să păstrăm ideea asta de o zi din viața lui, dar și prin ziua aia să arătăm că asta ar fi cam toată viața lui, nu știu dacă mă înțelegi. La prima vedere, da, așa poate părea, dar cu timpul, cu cât stai cu el și cu cât progresează filmul, îți dai seama că omul ăsta chiar a trecut prin niște chestii și chiar are niște chestii de spus și că nu e chiar atât de... nu e imaginea superficială creată asupra lui. Și la cel cu deținuții la fel. La început îi puneam eu întrebări și era ca la un interviu, se simțea presat și după mai lăsam camera jos, mai vorbeam cu el și când simțeam că are ceva de spus mai relevant, pur și simplu îi spuneam, dom'le, vezi că o să aprind camera când consider că când ai ceva important de spus. S-a evit oportunitatea să facă rentăcar și am făcut rentăcar la Sofitel, la Hilton și la Intercontinental ultimii 14 ani până în septembrie, până la sfârșitul septembrie, până în octombrie, practic. Deci septembrie a fost, până în octombrie, când domnul
GM, a zis că el vrea, nu are nimic cu noi, dar el vrea schimbare. În anul 2 semestru am avut de făcut documentar și mi-a venit mie o idee la un moment dat să fac un documentar, un mockumentary despre o trupă fictivă de la țară. Și tot cochetam eu cu ideea asta și într-o zi mă sună mama mea și îmi spune, bă, că uite că directorul penitenciarului vrea să pună o piesă de teatru cu niște deținuți și a zis că are nevoie de ajutor și te-am recomandat. Și am zis, bă, da, a venit, m-a luat așa super pe nepusă și am zis, da, bine, mă bag. Și am stat după și m-am gândit, asta cu trupa fictivă pot să o fac oricând, dar să intru într-o pușcărie și să văd locurile de acolo, nu pot să intru oricând. Și pur și simplu am stat acolo. Am vorbit cu domnul director de acolo și mi-a zis că să aleg o piesă de teatru, în puține personaje, să poată fi înțeleasă și de către băieții ăștia din pușcărie și de către publicul ăla. Și am ales asta cu Cântecul Lebedei, căci în piesă într-un singur act cu 2 personaje și mi s-a părut interesant că personajul principal era Vasile Zedlovidov, era un personaj foarte lăudăros, când își plângea de milă, când s-a apucat să spună cât de mare a fost el și am vorbind asta cu directorul penitenciarului, mi l-a recomandat pe domnul acela bătrân din film, care este foarte asemănător cu personajul. Brrr. Ăsta e locul în care pot să invoc spiritele. Te apucă groaza firar să fie. Mă trec și fiori pășira spinării. Am stat cu ei cam toată vara să repet cu ei piesa și să le explic și cum că oamenii nu sunt actori. Doar ăsta bătrânul, asta am și vrut să disimulez așa privitorul, că de-abia la final să afli că ei sunt de fapt deținuți. Cum am făcut cu piesa, eu acolo m-am dus ca să-i ajut pe oamenii ăștia cu piesa. Ăla a fost targetul principal și am zis, bă, dacă toți sunt acolo, hai să și filmez procesul ăsta, că sigur găsești acolo tot soiul de personaje interesante. Dar asta a fost și ideea cu întregul documentar. Cumva am luat de acolo toată piesa e că un actor toată viața le-a făcut numai un lucru și e prizonier al acelui teatru. Și cumva, prizonier, pușcărie, actor bătrân, cumva am făcut nu știu, o metaforă în toată chestia asta. L-am asociat pe bătrân cu ăsta și pe bătrân cu personajul din piesă, ca să creezi impresia că, vezi, Doamne, chiar ăsta e. De-abia la final afli că nu e el și niciunul din aia nu sunt cine pretind a fi. În toate interviurile am ales momentele cele mai de mijloc, ca să zic așa, în care ei nu spuneau că sunt deținuți, de-abia la final spun asta, dar nici niște chestii total irelevante. Deci am ales momentele numai în care se spun în care îl caracterizează, că eu îi întrebam de piesă, cum se pare personajul bătrân din piesă, nu știu ce. Și ei comentau, spuneau că mie bătrânul mi se pare cam așa, cam așa, cam așa. Și am ales formatul ăsta de Big Brother, ca să zic așa, că după ce se întâmpla un eveniment în casa aia Big Brother, li se lua un interviu și le scria numele acolo și ăștia spuneau că, domne, că nu mi se pare în regulă ce a făcut și ce adres. Și așa am zis și eu să merg cu toată chestia asta. Un om care îi pare rău de cât a muncit de munca lui, de tot ce s-a chinuit să facă. Și acum crede el că e un nimeni. Probabil el este cineva, sau cu siguranță a fost cineva și acum... Crezi că exagerează acum? Cred că exagerează. I-aș da un motiv să mă vadă altfel, știi?